păcate este în renovare și are un banner. Tot pe partea dreaptă se poate observa Istanbulul vechi, se văd minaretele în depărtare ale Hagiei Sofia și Moscheei Albastre, Yenikapı. Iar pe partea stângă, Bosforul continuă spre cel de-al doilea pod, Fatih Sultan Bridge, mai nou decât acesta. Primul a fost construit Bosforus, cel de-al doilea în 1972, Bosforus, în 86 a fost construit Fatih Sultan Bridge. E cu 20 de metri mai lung celălalt. Deci, în partea stângă ajungem în Marea Neagră, în partea dreaptă se vede ieșirea în Marea Marmara și se continuă spre Dardanele, respectiv Egee. Iar pe partea stângă se poate vedea, iertați-mă, Universitatea Maritimă, clădirea aceea mare, galbenă, pe partea asiatică, și satul albanez sau Ortaköy. În depărtare vedeți podul al doilea, pe partea stângă, pe partea europeană, deci tot partea stângă este un turn. Aceea este o fortăreață, fortăreața tracică, iar vis-a-vis este fortăreața anatoliană. Sunt două fortărețe construite în cel mai îngust punct al strâmtorii Bosfor, tocmai pentru a sufoca orice vas care ar fi trecut dinspre Marea Neagră și ar fi dorit să atace Istanbulul. Până acolo, la cele două fortărețe, se face croaziera pe Bosfor, încet, ca ghidul să aibă timp să povestească despre fiecare obiectiv turistic. Kuchuksu Saray sau Palatul Apă Mică, ceva de genul ăsta ar fi în traducere, se găsește pe partea asiatică, în imediată apropiere, pe partea stângă, cum am trecut noi. Un mic palat deosebit de frumos. Iar acum am plătit și taxa de intrare. Vă urez bine ați venit în Asia, pentru că până în ultima zi, când vom traversa din Çanakkale la Eceabat, o să tot mergem pe continentul asiatic. O să ajungem în Japonia, Tokyo, Hong Kong, din păcate nu. Bodrum, Kushada, Marmaris, Pamukkale. Și în Coreea de Nord. Da, și în Coreea de Nord, spune domnul. De acum am intrat practic în Asia, vedeți și partea asiatică a Istanbulului. Exact cum am intrat în Istanbul pe partea europeană, așa o să ieșim și pe partea aceasta. Istanbulul se extinde și în zona asiatică. Din nou o să vedem blocuri înalte, zgârienori care se construiesc sau care au fost definitivați. Un pic mai încolo pe partea dreaptă o să vedem chiar câteva blocuri impresionante. Și vreo două moschei, dacă mi-aduc bine aminte, la care a început construcția. Moscheea așa definitivată am mai văzut, dar în construcție nu. Promontoriul Selagrio se găsește în această zonă, este un punct de belvedere. Pe o antenă de televiziune deasupra au făcut o cafenea, practic. Iar de acolo turiștii au o panoramă deosebită, data asta e panorama, da? Deosebită asupra Istanbulului și asupra strâmtorii Bosfor.